Cântăm, facem gălăgie, avem flărul la îndemână. Tai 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 tai. Hei! Moș Martine, uite-i urma. Uitați ce background frumos. Asta e, dragilor, pasul Țengheler. Mi-a oferit un șnițel, o sacuscă. Mulțumesc mult de tot, poftă mare! Și dacă e joi, e timpul pentru un nou episod din Via Carpatica, magistrala frumoșilor noștri munți. Vă mulțumesc pentru share, like și subscribe. Vizionare plăcută! Bună dimineața! Așa, dragilor, continuăm Via Carpatica pe traseul de creastă. Chiar ne anunță traseul turistic Creasta Carpaților, bandă roșie, bineînțeles, vârful Arcoza, pasul Creanga, pasul Chiozrez. Îi spun 19,5 km în 8-10 ore, cam multicel. Îmi propusesem poate să ajung la Țengheler. Vedem. O luăm din loc. Vreme e frumoasă. Haideți! Borsec undeva în ceață, în vale. O să urcăm un mic vârf și tot o să ținem din pas în pas, la pas. Semneles cam ruginite. Pe aici nu cad copacii, cad stâlpii cu marcaje. Traseul nostru coincide și cu un traseu de cicloturism, B2 văzusem. Ne intersectăm cu un triunghi galben, dar noi mergem înainte. Cred că e o căprioară ceva pe undeva, am auzit niște tropăituri, niște copite. Băi, ce cer superb! Când ar fi sunetul de drujbă departe, aș putea bucura doar de sunetul păsărilor. Am trecut pe undeva pe aici de muntele, de vârful Arcoza, de pășunea Arcoza, de poiana Arcoza, toate cu același nume. Și nu mai avem mult până în pasul Creangă. Sau Creanga. Tot umblăm noi Creanga așa. Pe cărările munților. He. Așa am ajuns la pasul Creangă. Poate păpăm ceva. În pasul Creangă așteptăm bucătăreasa, dar am dat de oamenii faini. Mi-a oferit un șnițel, o sacuscă. Mulțumesc mult de tot, poftă mare! Bun, că drumul e lung, prinde bine. N-a venit bucătăreasa, dar a fost bună zacuscă, un pic de caș de la băieți, un șnițel și aveți mare grijă cu apa. Deci de ieri, de când am pornit din pasul Răchitiș, acolo nu departe de, nu știu să zicem, un sfert de oră, înainte să pornesc prin pădure, era un izvor și după aia nimic, nici la refugiu, cât am coborât până aici, nimic. Așadar, mi-am luat aici apa de la chiuvete, de fapt apă de izvor, bună, și să vedem ce urmează. Din câte am văzut pe hartă, nu o să fie apă prea multă. Hai să vedem. Aprovizionați-vă bine. Urmăm banda roșie până în pasul Chiozrez și poate ajungem în Țengheler.
Ce scrie acolo? Atenție, urși! Cântăm, facem gălăgie, avem flărul la îndemână. Tai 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 tai. Hei! Facem gălăgie, că am auzit gălăgie. O fi tot cerbul. Am urcat un pic, aici e zona vârfului Sărmaș, cam 1399 de metri și se pare că o să coborâm. Să vedem cât mai e. Mai sunt vreo 2 furfulețe până în pasul ăla cu nume unguresc, Chiozrez. Vom urca oare un celul din față? Aha, și văd un marcaj pe copac care ne trimite sus. Deci să luăm pe aici. Văd un marcaj șters care apare aici prin pădure pe o potecă veche, dar harta mi arăta că merge cumva pe drumul forestier. L-am văzut. Harta online e mai lazy. O prefer decât să mă dezorientez cu marcajele vechi. Așa că urmez drumul ăsta forestier. Chit că probabil duc în același loc, dar mai sigur. Marcajul te băga prin pădure pe acolo. Cine știe, poate să scurteze și tot aici o să iasă la un moment dat. Și în drumul ăsta și chiar o să dăm un izvor, din câte văd eu. Folosesc aplicația Munții Noștri. E și pe aici marcaj, așa că n-am grijă. Da, izvorul pare mai mult o apă stătătoare. Dăm înainte. Și ne îndreptăm spre, ia să vedem cine zice harta, Culmea Neagră. Moș Martine, uite-i urma. Măi ursache. Facem gălăgie aici așa cu... Uite, mâncratiță. Soare. Ce orășel o fie acolo, să fie Toplița, Gheorgheniu. Atenție mare pe Culmea Neagră. La un moment dat se cam despar niște drumuri și să nu o țineți drept. Drumul nostru ia în ac de păr în sus. Puteți de asemenea, e un drum aici care coboară. Dacă vreți să luați apă, sunt niște șgheaburi, că și nu departe e o stână. Bun, deci noi am venit pe acolo și să urcăm pe aici. Hop. Acolo spre apă, dar drumul ar fi dus spre soare. Hai să urcăm. Mai urcăm un pic. Aici e vârful Gruiețului. Cam cât am văzut, 1349 parcă. Și urmează câteva sute de metri să coborâm spre pasul la greu de pronunțat Chiozrez, 1245. E chiar un releu acolo. Se prea poate să fie ori pasul, ori chiar vârful Chiozrezul mare. Uite acolo. Acolo.
Am văzut bomboane de ciocolată. Deci au trecut oițele pe aici. Înseamnă că la vreo stână care vine trebuie să dau de oițe și câini. Păr proaspete. Hai că m-am luat valul. Tot urmam drumul spre antene care sunt pe vârful Teascu. Trebuie să mă întorc ca să ajung în pasul Chiozrez. Măcar am dat de un punct frumos de belvedere. E cam pleonaz frumos, că bel înseamnă deja frumos, de unde se vede Toplița. Acolo jos. Aha. Acolo jos ar fi pasul Chiozrez. Bănuiesc că Chiozrezul mare pe aici. Și imediat după Brăduț acolo, cred că ar fi Hășmașul. Și uite aici, la stâlpul ăsta de înaltă tensiune, suntem în pasul Chiozrez și după 5 ore 40, mult mai rapid decât eram informați acolo de Topliță, la refugiu Făget, de unde am plecat de dimineață, acolo spuneau 80 ore. Chiar vorbeam cu un coleg de drumeție, el spunea, nu domne, că mereu fac mai mult pentru că sunt făcute pentru cei cu rucsac ușor. Eu cred dimpotrivă că sunt făcute pentru drumeții care. Eu am ajuns mai devreme și trebuie să continui și timpul îmi permite spre vârfurile Chiozrezul mic și mare, care fac parte din muntele Rezul mic. Probabil una e varianta română, una ungurească. Și continuăm pe același traseu. De creasta Munții Giurgeului, Banda Roșie. Pe Via Carpatica! Uite, chiar sunt niște marcaje pe aici, de cicloturism. Aha! Deci pasul Țengheler, unde vreau să ajung, 11,6 km. O fi pe același traseu. Și duce la Borsec. Ăla cred că era Borsec, mă, de sus ce vedeam. Nu Toplița. Uite, mai sunt 7 km. Și pasul Cranga, de unde am venit, 12 km. Băi, am văzut dita mai păsăroaiele. Cred că a fost cocoși de munte. Un pic, deci negre cu un pic alb pe la vârfuri și pe la cioc aveau roșu. Altceva, ce poate să fie? Am trecut de Chiozrezul mic, un pic până la cel mare. Acolo facem un popas. Fiu, fiu. Ce la lemn. Un călăț. Ziua bună! Aici, dragilor, e vârful Chiozrezul mare, 1491 de metri. M-am întâlnit cu un cuplu de bătrânei simpatici, niște maghiari, care mi-a spus că aici a fost prin anii, nu știu, în anul 67, un turn de observație. Și nu era pădure, pădurea asta e tânără, se pare. Bun, și de aici doar coborâm vreo 450 de metri până în pasul Țengheler. Și să vedem dacă mai fi ceva interesant, vreun ursache, ceva, sper să nu. Căci drumul a fost lung și încă mai e o bucățică de mers. Haideți, cu tărie, cu forță, pe Via Carpatica. Parcă am zis că fac un popas. Hai, la următorul miniș. Vedeți muntele de-a dreapta Molidului? Clar trebuie să fie Hășmașul. Hai că am făcut popasul meritat la un izvoraș pe care l-am auzit așa
cumva mergând pe drum, ce se aude, izvoraș. M-am uitat pe hartă, se pare că sunt cumva paralel cu traseul oficial, dar asta mă bine, că altfel n-aș fi dat de apă, dar se vor uni în câteva sute de metri. Și pe urmă am văzut o stână, unde ar fi și acolo apă, să vedem. Undeva înainte de o intersecție care duce prin șaua groapa Pisicii spre Corbu. Bine măcar că am terminat cu urcușul. Și încă e soare. Asta e poienița unde ar trebui să dă de marcaj. Asta e drumul cel bun. Am ajuns în poienița unde e stâna, unde conform hărții ar trebui să fie și apă. Undeva pe aici. Am văzut că mergem în paralel și cu Crucea Albastră, dar cât de curând ne vom despărți de ea. Am văzut că ar fi și un punct albastru care duc în stânga. Noi o ținem drept. Și văd că urmează o pădure. Dar coborăm. E bine. Uitați-vă la cerul ăsta superb. Și o căsuță. Aici de fapt Poiana și șaua Licheneu. Și dacă mai înainte era o intersecție la un moment dat cu punct albastru care ducea spre Corbu, acum cred că drumul ăsta din stânga e de Crucea Albastră, care oricum, am văzut la orice intersecție, întâlnesc câte o Cruce Albastră, duce spre, ia să ne uităm exact pe hartă, ar duce spre Tulgheș. Da, ne însoțește totodată Crucea Albastră până în Țenghiler. Deci de peste tot, dă-i cu Crucea Albastră. Ce zghirerași. Și uitați de ce am dat, ziduri înalte, camere, yin-yang, nu știu dacă o fi vreo bază militară sau vreo organizație secretă, dar e dubios. Sunt doar așa câteva căbănuțe, căsuțe de vacanță, niște ambare părăsite. Hai să vedem mai încolo. Să dăm și de asfalt. Da, bănuiesc că nu o să dau de niciun magazin. Măcar vreun fânar sau un loc ferit să pun corp. Uitați ce background frumos. Asta e, dragilor, pasul Țenghiler, 1036 de metri. Sunt niște indicatoare pe aici. Spre Teascu, 12 km, spre vârful Tătar, 8 km, da, mâine. Acum, hai să găsim acel loc șor frumos în care să noptăm. Hambare, căsuțe abandonate, părăsite. Mi-aș putea pune cortul, sunt multe locuri, dar cum seara se lasă mai frig și poate, nu știu, e și zona cu ursache, doar e Harghita, am găsit aici un loc șor frumos. Și canapeluță, pun izoprenul, sac de dormit. Dragilor, noapte bună!
Mâine continuăm și terminăm Munții Georgeului și ne îndreptăm spre Munții Hășmași. Măi, șoricel. Pe acolo intră.